sau îți place și spui, nu el, soția care mi-ai dat-o, nu el, copiii pe care mi-ai dat, ajungi să ne socotești binecuvântările Domnului și arunci vina pe copii, arunci vina pe soție și tu ești un om sfânt. Îți pui un văl pe față ca și nevasta lui Roboam. Și vii te înfățișezi înaintea prorocului Iacov. Dar ascultă, cel ce are ochii ca pana focului, el te cunoaște mai înainte ca să fiu plop. El te cunoaște mai înainte ca tu să devii născut. Și zilele tale au fost numărate. Atenție! Poate Domnul să ne scuteze. Poate Domnul să închide cartea vieții tale. Mă aude biserică. Cum închid eu această Biblie înainte de vreme. Predicam la mormântare acum 2 zile, ieri seara, alaltă seară, miercuri, joi și vineri. Și omul acesta s-a chinuit aproape 30 de ani să construiască o casă. Știți cum a intrat în casa aceea neterminată? Știți cum a intrat? În sicriu. În sicriu a intrat. Mă uitam la el în sicriu mort. Tava neterminat. Podea neterminat. Perzi neterminat. Toată viața să te chinuiești, să n-ai o relație bună cu Domnul, vine moartea și spune stop în dreptul tău. Ce alergare, ce părtășie, mintea nevășită, inima împărțită, să n-ai o relație bună cu Dumnezeu. Cartea vieții tale să se închide înainte de vreme. Cea mai mare pierdere, să n-ai timp să te pocăiești. Și uitați-vă în vremea care trăim. La fratele Boboru aseară aproape evangelizare. Și-o biserică, mare biserică, azi dimineață biserică, diseară biserică, corturi, organizări. Nu, fraților, pentru cine face Domnul lucrurile astea? Le face pentru El? El e Sfânt. Iisus e Sfânt. Le face pentru tine. Ți-am cântat de jale, dar n-ai plâns. Ți-am cântat de joc, dar n-ai jucat. Domnul vorbește cât dintr-un vânt, cât dintr-un altul. Și cuvântul Domnului trece pe lângă noi ca un glob de pistol. Aici, în adunare, cercetat, plângi puțin și apare. Încep din nou cu alergătura de afară, cu grijorări, cu partidele, cu grijorările, judecățile, din nou. Și spui că vor aduna. Vii te încarci 80%, 90%, chiar și 95% îți încarci bateria inimii. Dar atenție, dacă nu vei încărca 100%, acel 5% în momentul când vei ieși, îți va seca tot va fura de la tine. Tot ce ai strâns în biserică. Puțin dacă lași și îi dai diavolului, puțin să spui și tu, da, așa e. Tot fugiți de planuri și de vești care strică biserica. Fugiți de oamenii care judecă, care nu ne convine biserici. Fugiți de ei. Despărțiți-vă de ei. Scuturați-vă praful de sub picioarele voastre ca mărturie pentru ei. Chiar nu vă pasă de familiile voastre. Chiar nu-ți pasă de copiii. După ce cu viață întreagă de 40, 50 de ani, 60 de ani, te ghini, nu m-am plâns, nu m-am amărăciune, nu m-am boală. Și o veșnicie să te chinuiești în iad. Și nici acolo nu vrei să mergi. Îți mai ieși copii, îți mai ieși familie.
în care îi accept lucruri în familie care știi că duce în ea și stai nepăsător de dragul unei case frumoase, de dragul unei mașini luxoase. Îți vinzi mântuirea pe o ciorbă de linte. Îți vinzi mântuirea de un X6. Îți vinzi mântuirea cu un nivel. Atenție! Va veni Domnul și îți va cere socoteală. Și îți va spune, ți-am îngăduit timp. Ți-am îngăduit vreme să te pocăiești. Spunea, frații, că nu toată lumea au fost cu inima deschisă la rugăciune pentru fratele Grăbelaș. Unii au fost formali. Ascultă-mă, creștinule care ești aici. Vorbește un nou Domnului și spune, Doamne, ce să fac să moștenesc împărăția cerurilor? Și Domnul vine și spune, trebuie să te naști din nou. Trebuie să te naști din nou. Vii de atâția ani la adunare. Ai o înfățișare și o etichetă de creștin, m-au de biserică. Spui că ești născut din nou. Spui că ai nașterea din nou. Dar ceea ce făceai în lume, faci acum. În lume, când nu erai pocăit, făceai dezbinări, înjurai, judecai strâng. Faci acum. Mai ai naștere din nou? Chiar cu botezul în apă. Mai ai? Se mai numește naștere din nou? Ceea ce făceai odinioară, mintea judecată, cum procedai odinioară și acum, la fel. Eu nu te cunosc. Dar cel ce te cunoaște este Domnul. Și dacă nu este așa, fă-ți o verificare în mintea ta. Fă-ți o verificare în inima ta acum. Și spune, Doamne, ce s-a schimbat la mine de când m-am pocăit? Ce s-a schimbat? Doamne, de judecat eu la fel sunt. Doamne, de blestemat la fel blestemat. Doamne, de gândit la fel gândesc. Unde nașterea din nou? Unde creștinismul? Unde pocăința? Și aștept să se coboare Domnul la glasul tău. La cine să se coboare Domnul? La Anania și Safira, care cu totul că erau dreptul lor, oameni nesocotiți, au venit și au mințit cu propria lor gospodărie. La cine să se coboare? La ură? La minciună? La desfilă? Domnul e Sfânt. Se coboară la oameni sfânți. Se coboară la oameni sfânți. Acolo Domnul se coboară. În momentul când ești sperit, în momentul când ești ascultător, Domnul ți ascultă glasul. Încă 2-3 minute și voi încheia. Eram așteptat într-o zi la 2 biserici în Anglia acolo. Una la programul de dimineață și alta seară, la fratele Îngeraș, la programul de seară. În momentul când m-am ridicat cu cei 3 copii, cu cei 3 băieți să ies pe ușă cu acordionul, dintr-o dată mi-a auzit soția plângând și zbierând din casă. Cu copilul nou născut de o lună de zile în mână, în brațe, galben tot, rece ca gheață, întins mort. Am început și eu să plâng la rândul meu. Dar mi-am adus aminte de o revelație pe care am avut-o cu Domnul. Într-o dimineață Domnul m-a vizitat, cameră direct, și cu vocea lui blândă a început să spună către mine: trezește-te! Decide-te pentru viața ta, pentru copii. Pentru că câte vreme vei rămâne lângă mine și vei asculta glasul meu, nimic rău nu ți se va întâmpla. Trec peste. Și în momentele următoare Domnul a tras o linie de foc rotundă și spunea Domnul cu glas către mine: acesta este scutul meu pe care îl iubesc pe tine și familia ta. Și mi-am adus aminte de această revelație. Și am început să strig către Domnul: Doamne,
Îți mulțumesc că mi-ai dăruit acest copil. Așteaptă sute de oameni să le vestesc Evanghelia, dar nu pot ajunge. Te rog, așa cum mi-ai dăruit acest copil, suflă, te rog, Duh de viață peste ea, să pot ajunge și să vestesc Evanghelia. Și viu este Domnul. Doar că ce mi-am terminat rugăciunea, copilul mort, aude biserica mort. Cu jumătate de oră mai înainte, soția i-a dat un sirop mai gros. Pentru că plângea, o durea prin cred că acolo, nu știu, nu mă pricep. I-a dat un sirop mai gros și pentru că copilul era mic, a rămas fără aer. L-a pus jos acolo și credea soția că doarme. Dar copilul de o lună de zile era mort. Nu știa nimeni. Și în momentul când am terminat rugăciunea, viv este Domnul, că dintr-o dată copilul a început să dea dintr-o dată din mâini și din picioare, fața să se roșiască, să se căzească înapoi și a deschis ochii. Am ieșit plângând, 300 de kilometri am mers plângând. Am început să vestesc Evanghelia și oamenii